Anii 20 ai secolului 21 aduc un mare cadou pentru omenire și partea ei creativă. Iar promisiunile trecutului par să se îndeplinească. Roboții pe care i-am tot așteptat, citind revistele perioadei comuniste, au început să apară în casele și viețile noastre. Dincolo de roboții industriali, avem acum roboți care fac curat prin casă, răspund la telefon, tund gazonul. Lista e lungă și poate continua. AI-ul vine ca un tăvăluc și deja poate să scrie poezii, să compună muzică, să deseneze. A început să scrie și critică de artă și poate să ne spună în fiecare zi ce e la modă sau în trend. Dar n-ar fi putut face nimic din toate astea dacă n-ar fi fost hrănit cu ceea ce mințile luminate ale omenirii au scris, compus sau inventat timp de sute de ani. Textul pe care tocmai l-ați ascultat a fost citit tot de AI. Cu siguranță, această voce se va perfecționa și cu timpul ne va încânta pe cei mai mulți dintre noi. AI-ul va alege pentru noi părerile, ideile, comentariile despre care va ști că o să ne placă cel mai mult, încet, încet lipsindu-ne de opiniile care ne-ar putea contrazice sau deranja. O să ne spună ce să alegem și pe cine să alegem. Și asta fără niciun argument. Nici nu o să mai aibă nevoie de argumente, pentru că AI-ul știe deja cam ce ne-am dorit să auzim. În anii comunismului, aparatul de stat nu beneficia de astfel de tehnologii, dar în fiecare zi, peste oameni, se rostogolea de la un capăt la altul al țării o singură voce. Era vocea care ne spunea în ce trebuie să credem, ce e bun și ce e rău, cine e prietenul și cine e dușmanul. Glasurile timide care încercau să contrazică vocea erau rapid reduse la tăcere. Dar spre norocul multora dintre cei care și-au trăit mare parte din viață în acei ani, în România s-a auzit o voce neconformă cu algoritmii epocii. Se numea Monica Lovinescu. Dar mai întâi, care e diferența între cenzura de ieri, stalinistă, și cenzura de azi? Dacă poporul nu se exprimă, s-a sfârșit cu țara. Să supraviețuiască pe baricade estetice. Sunt și altfel de baricade, sunt foarte rare, excepțiile le știm cu toții. Wikipedia ne spune că s-a născut la 19 noiembrie 1923. Pe atunci, necunoscuta fiică a celebrului ei tată, criticul literar Eugen Lovinescu. În 1946 termină Facultatea de Litere a Universității din București, iar în anul următor obține o bursă acordată de statul francez și pleacă la Paris. După abdicarea regelui am cerut azilul politic, dar și azilul acela politic credeam că este de scurtă durată. Spun la un moment dat că era pentru mine o paranteză, că paranteza asta mi-a înghițit toată existența, asta n-aveam cum să prevăd. Nu prevedea aproape nimeni în acel moment. Pe peronul Gării de Nord din București își a rămas bun de la mama ei, fără să știe că era ultima dată când se vedeau. În 1958, Ecaterina Bălăcioiu, pe atunci în vârstă de 71 de ani, este închisă, primind o condamnare de 18 ani de temniță grea. Am aflat însă că a fost vizitată de Francisc Butirca la spital la București și a venit când ea era bolnavă, avea o insuficiență cardiacă,
se ocupa cu recrutarea de agenți pentru străinătate, prospectând închisorile. Și i-a cerut să-i dea o scrisoare către mine ca să mă pun la dispoziția lor în străinătate, în fond să le fiu agentă, și promițându-i că în momentul acela o liberează, nu numai o liberează chiar de tot. Chiar în închisoare, după când mi-au spus colegele ei de închisoare, a țipat la el și a spus că niciodată nu va face așa ceva. Drept care a fost retrimasă la Jilava cu interdicție de îngrijire medicală pe dosar. Un asasinat, pur și simplu. În comuna Coțofenii din față, membrii gospodăriei agricole colective Înainte s-au întrunit în adunare generală pentru a lua o hotărâre de mare importanță: excluderea chiaburilor Ion Bărbulescu și Gheorghe Coman, care s-au furișat hoțește în gospodărie. Comunistul Ion Pieru demască cu îndârjire faptele lui Mârceave. Chiaburii n-au ce căuta între noi, apară cu ei, apară cu dușmanii gospodăriei colective. Anii 50 aduc vremuri negre în România. Puținii intelectuali care nu ajung în închisorile comuniste sunt reconvertiți în muncitori necalificați. Exemplu suficient de convingător pentru unii scriitori care preferă soluția insalubră a compromisului și a colaboraționismului. Aceștia se transformă în adevărați activiști ideologici, mulți dintre ei fiind răsplătiți cu funcții importante în noua structură politică. O delegație de muncitori aduce conferinței salutul oamenilor muncii. Muncitorul Constantin Florescu cere scriitorilor să fie mereu alături de popor, să se inspire din lupta clasei muncitoare. A luat apoi cuvântul scriitorul Zaharia Stancu, care a spus: niciodată în istoria acestei țări, scriitorii nu au avut condiții de creație atât de prielnice ca astăzi. Partidul nostru urmărește cu atenție creșterea și evoluția fiecăruia dintre noi, îl ajută, îl sprijină pentru a-i crea fiecăruia condiții materiale prielnice dezvoltării sale. Și în timp ce propaganda de partid își face treaba peste măsură, milioanele de români stau cu ochii în sus, căutând după norii patriei avioanele eliberatorilor americani. Singurele surse de informații necenzurate sunt ascultate cu sfințenie și teamă la puținele radiouri care nu fuseseră confiscate și puteau prinde posturi occidentale. Așa se face că, începând cu 1951, aud pentru prima oară vocea Monicăi Lovinescu. Mai întâi la radiodifuziunea franceză, apoi din 1962, în cele 2 emisiuni săptămânale de la Radio Europa Liberă. Actualitatea culturală românească și teze și antiteze la Paris. Comitetul Central al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice anunță cu adâncă durere că la 5 martie, ora 9:50 seara, a încetat din viață după o boală grea Iosif Visarionovici Stalin. Lângă ambasada Uniunii Sovietice, un adevărat fluviu de oameni își revarsă tăcutele valuri. Sunt aici muncitori stahanoviști și simple gospodine, savanți și ucenici, militari și artiști, funcționari și pionieri. Ei au venit să semneze în registrele ambasadei pentru a exprima odată cu durerea grelei despărțiri adânca solidaritate a poporului muncitor din patria noastră cu marele popor sovietic.
You know you make me wanna. You know you make me wanna. În anii dezghețului, care se produce de-abia după moartea lui Stalin, tinerii descoperă la radio o frecvență pe care se vorbea în limba română și se difuza muzica Occidentului. Era clar că nu e un post național și asta îl făcea și mai căutat de ascultători și mai temut de autoritățile comuniste. Perioada aceea a fost o perioadă esențială, decisivă, în primul rând pentru afirmarea mea și a generației mele. Eu fiind printre, să zicem, ultimii 60-iști. Au fost ani decisivi în care, pe fondul unei liberalizări politice, s-a produs o regăsire a Europei, a tradiției europene și mai ales a tradiției românești. S-a refăcut contactul cu interbelicul românesc. Există un moment prin anii 60, după 65 mai exact, în care s-a făcut un debut a unei întregi generații, însă nu era o generație, pentru că în același timp au redebutat cei ieșiți din închisori, cei care tăcuseră, cei care fuseseră persecutați și a fost un moment de reînnoire. Iunie 1971. Aici, pe aeroportul Sun An, mii de cetățeni ai Fenianului urează bun venit delegației române. Țara dimineților liniștite, cum își numesc coreenii patria, trăiește atmosfera sărbătorească a unui eveniment politic de majoră importanță. Vizita delegației de partid și guvernamentale române, condusă de tovarășul Nicolae Ceaușescu. Cu flori și drapele, cu brațele și inimile deschise ale oamenilor, Fenianul, orașul nou renăscut din propria cenușă, mai falnic și mai puternic ca oricând, își întâmpină oaspeții dragi, solii poporului român. ...1968-1971 reprezintă cea mai bogată perioadă de citit, se traduce în draci. Literatura americană, literatura occidentală. Era o senzație, frate, ieșim în sfârșit din găoacea noastră, o să fim altcineva. Și în 71, când se duce Ceaușescu în China și în Coreea, vede milioane de oameni care se mișcă la uniform, salută și respectă. Și brusc a zis, dar eu de ce să nu? Trebuie să facem la fel. Și încetul cu încetul se năsprește învățământul ideologic și pentru prima oară, după mulți ani, directivele de partid sunt luate în serios. Oamenii de unde în 68-69 aveau plăcerea de a vorbi despre orice. Gândiți-vă, din 47 până prin 66 sunt 19 ani în care au ținut limba, că cine limbă lungă are, 8 ani va săpa la sare. Cam așa era vorba. Și brusc începe să apară teama. Și teama este primul lucru care dovedește că ceva nu e în regulă într-o societate. Teze și antiteze la Paris, o emisiune de Monica Lovinescu. Supraviețuirea culturii, la care Matei Călinescu ne propusese un fel de contratitlu, Cultura supraviețuirii, pentru a discuta despre felul literaturii române de a face față asaltului la care este supus, o analfabetizare a populației prin cântarea României, o dezintegrare a instituțiilor și mijloacele sunt o cenzură ubuescă și multiformă, o gâtuire, debuturile îngreunate pentru o generație care altfel se arată cât se poate arăta excepțională
Revistele culturale asediate, de pildă, trebuie să amintim de fiecare dată că sunt aproape 8 luni de zile de când secolul 20, una din revistele care într-adevăr asigură legătura României cu Europa culturală, nu mai apare. Prin graiul lor, din zare până în zare, de pașnică zidire, demn vorbesc, că liberi fi vom în veci sub soare, pe acest pământ de pace românesc. Izbânzile acestor ani de aur, prin fapta muncii au înflorit și cresc, fiindu-ne partidul, meșter Faur și Ceaușescu, gândul înțelept. O epocă, o țară, un popor. O epocă, o țară, un popor, ființă-ți din ființa noastră întreagă și astfel, firesc, prezentul suitor de timpul viitor definitiv ne leagă. De când nici Ceaușescu dârzi de gar, cu mari izbânzi suntem contemporani și activ părtași la tot ce-i temerar. Prima oară când am auzit-o pe Monica Lovinescu la radio, cred că eram adolescent și te impresiona cu vocea aia un pic guturală și foarte decisă, cu care spunea lucruri din astea pe care nu le-ai fi auzit decât spuse în șoaptă în România. La Monica Lovinescu, cred că chestia asta venea în rolul pe care și-l luase. Rol din ăsta de justițiar. Căsătorită cu poetul, publicistul și omul de radio Virgilie Runca, Monica Lovinescu transformase de altfel locuința lor pariziană într-un punct de sprijin pentru figurile importante ale exilului românesc, ca și pentru personalități culturale române aflate în vizită la Paris. Pe Monica Lovinescu și pe Virgilie Runca și pe toți cei de la Europa Liberă îi ascultam încă din copilărie. Acasă, la Prundul Bârgheului, bunicul meu avea un aparat de radio cu niște instalații impresionante. Pe atunci bateriile erau monstruoase și trebuiau să stea într-o baie de acid. În orice caz, la acel aparat uriaș, bunicul încerca să prindă Europa Liberă, ziarul vorbit al românilor de pretutindeni, astfel încât în momentul în care am ajuns la Paris și după 2 zile am fost primit în casa Monicăi Lovinescu și am început să fac emisiuni, să particip la emisiunile ei, am fost uluit, dar am avut sentimentul că sunt acasă, pentru că vă cunoșteam vocile. Într-o zi am dat un telefon lui Noel Bernard și am spus, știi că introduc o rubrică nouă la Teze și Antiteze, Români în trecere prin Paris. Mi-a spus ce este rubrica, zic, vin o serie de scriitori din țară care pot să vorbească la noi. În studio era un adevărat dictator. Intelectualii sunt primejdioși și dacă nu sunt primejdioși, nu sunt intelectuali. Prima mea colaborare a fost un articol, un text de protest împotriva dărâmării Bisericii Ienii. Monica mă asculta și mă întrerupea. Renunță la adjective, fără parabole de-astea, așa, nimic. Fraze cât mai scurte, Și am învățat foarte mult. Și Virgil și el mi-a explicat, dar mult mai cu duhul blândeții. Dar Monica tăia așa în carne vie. Bun. Deci asta a fost prima. Și după aia, când mă duceam, deci întâi își făcea ea emisiunea ei și o vedeam acolo, ce-i bruftulea pe ea când lua câte un interviu, așa era... tăia, oprea, nu știu ce. Deci era foarte dictatorială pe undeva. Vocea Monicăi Lovinescu pe care o auzisem corespundea perfect caracterului ei hotărât, care se manifesta și în felul cum concepea emisiunile. A fost o experiență extraordinară când m-am dus pentru prima dată în studio de la Paris. Avea un mic studio cu un ecran mare, se vedeau dincolo tehnicienii
și se înregistra pe bandă magnetică. Ori dacă exista o bâlbă sau apărea o expresie neclară în gura unui participant, oprea emisiunea și punea pe tehnician să dea înapoi banda și să reluăm, astfel încât la sfârșit ea nu mai tăia din banda respectivă să elimine ezitările, ci trebuia să fie totul perfect. Acest lucru, mi-am dat seama atunci, te obliga oarecum să-ți cântărești vorbele înainte de a le rosti și te forța să ai o expresie condensată și să gândești bine ce urmează să spui. Teze și antiteze la Paris, o emisiune de Monica Lovinescu. Eu cred că publicul ascultător ca și publicul cititor este apt să înțeleagă orice la cel mai înalt nivel. Asta înseamnă că emisiunile mele sunt la cel mai înalt nivel. Vorbesc acum în principiu cu o singură condiție: ca lucrurile să fie expuse clar și fără un limbaj tehnicizant. Există momente care pot să dureze, cum au durat la noi, aproape o jumătate de secol, în care intelectualul este implicat într-o stare de urgență care nu se mai oprește. Și în momentul acela răspunderea lui este infinit mai mare decât a unui intelectual care stă într-o societate liberă și liniștită, în care se poate implica sau nu se poate implica. Cred că neimplicarea devine mult mai dificilă într-un regim care este totalitar, într-adevăr, și care are drept misiune, ca regim totalitar, introducerea, deci, în fiecare om, în psihismul omului, și schizofrenizarea și a societății și a ființei umane. În momentul acela, funcția de intelectual nu e numai o funcție de critică a puterii, care este în orice democrație, ci devine o stare de urgență. Și știu că e foarte greu să fii în stare de urgență aproape o jumătate de secol. Într-o Românie despre care știam că e regim comunist, știam cum să evităm coliziunea cu sistemul, dar știam și că există represiune și ne auzeam dintr-o dată numele la Europa Liberă. Și semnalările puteau fi, sau erau de multe ori, doar intelectuale, fără să conțină devoalări de mesaje politice sau etice anticomuniste, dar totul era de citit în această cheie, adică complicitatea era generală. Tot ceea ce se făcea artistic, intelectual, nealiniat în România, era implicit o formă de, s-a spus ulterior, rezistență. De acolo, de la Paris, Monica sărea în apărarea artiștilor pe care îi atacase cenzura. Când noi, oameni foarte tineri, ce aveam 25, 26, 27 de ani, am fost atacați în revista Săptămâna și făcuți nebuni, dușmănoși, dușmani ai poporului, putrezi, burghezi putreci, în fine. Și a avut loc un fenomen foarte straniu. În timp ce lumea știa că noi suntem oameni buni, nouă ni se închidau toate porțile. Deci dacă cenzura auzea că bunica a vorbit un tânăr de bine, apoi tânărul ăla era automat pus la index. Eu tot citind în cronicile ei și în jurnalele ei îmi dau seama cât de important era ca o carte pe care ai publicat-o, ca numele tău să fie pomenit la Europa Liberă. Practic se stabilea canonul în două locuri. La Europa Liberă, canonul literar, mă refer, că scriitorii erau cei mai interesați de emisiunile ei, dar nu numai.
Se stabilea la Paris și în cronicile lui Manolescu la România literară. Astea erau cele... Se știa clar, chiar dacă elogii se aduceau lui Păunescu și mai știu eu cui, toată lumea literară știa care este de fapt canonul, care sunt scriitorii adevărați, ascultând Europa Liberă și citind cronicile lui Manolescu. La Paris, pe unde scurte, Monica Lovinescu a trecut cumva mai departe salonul care era aici, la tatăl ei. Când asculți ceva, și mai ales în condițiile în care aveau loc acele audiții, percepi punctele tare, să zicem contundente din punct de vedere politic. Îți scapă momentele de analiză literară propriu-zisă, de valorizare estetică a textelor, care există. În comentariile Monicăi Lovinescu și ale lui Virgil Ierunca. Ce m-a impresionat și atunci, ascultându-le, dar mai ales la lectură, este calitatea de critic, de comentator literar, autentic. Faptul că, la rând cu noi, cu criticii, dar beneficiind de o altă perspectivă, acești oameni au redimensionat literatura română contemporană, au reîncadrat-o în alte contexte, în contextele pe care le deslușeau ei de acolo, de la Paris, din câmpul culturii franceze și evident, al culturii universale. Îi trimiteam pachete de cărți Monicăi, sub alt nume. Mi-a dat o adresă, era lângă Paris, cred, pe numele Lucie Rossetti sau Lucia Rossetti. Am găsit numele când am citit memoriile și pe urmă au fost cronici ale Monicăi pe care le-am auzit pe cărțile astea. Publicam în revistele literare, culturale, fie versuri, fie articole, critică literară, eseuri, diverse lucruri. A doua zi, oricine te întâlneai, toți sau îți spuneau direct, sau te băteau pe umăr cu înțeles, sau, nu știu, ca să dau semne de solidaritate, cum că, am ascultat. Deci era o audiență colosală. Paul Goma, ai spus într-un interviu, referindu-te la situația mai generală, că stalinismul a fost dramatic, dar că post-stalinismul e tragic. Din afara României, de la microfoanele Europei Libere, Monica Lovinescu și ceilalți puteau face și o analiză politică, etică, un complement necesar, esențial pentru auditoriul din țară, care vedea în felul ăsta spus ceea ce se subînțelegea. Monica Lovinescu urmează tradiția tatălui ei, făcând cronici literare și comentând evenimentele culturale. Treptat însă, discursul de la microfon se schimbă, iar critica literară e completată de critici la adresa guvernului comunist. Influența considerabilă pe care aceste mesaje o au în țară determină securitatea ca în 1977 să trimită 2 agenți care o agresează fizic. Era în ajunul sosirii lui Paul Goma, pentru care făcusem foarte multe emisiuni. Și mă întorceam acasă, mă gândeam la altceva și în grădinița aceea se aflau 2 oameni așa cam negri la față. Pe urmă am aflat că erau palestinieni. Comanda fusese dată cercurilor teroriste palestiniene. Și în momentul acela au început să-mi dea în cap. Până în momentul în care am leșinat și am leșinat țipând totuși.
Și s-a întâmplat un fenomen care, din păcate, nu se întâmplă prea des în Occident, dar mie mi s-a întâmplat din fericire. Un trecător a început să fugă când a auzit țipătul și atunci cei doi agresori au fugit și ei ca să nu fie prinși și s-a chemat salvarea și am fost dusă la spital, unde nu m-am trezit decât în momentul când făceau radiografiile. Mai cu seamă, în anii 80, aceste emisiuni deveniseră centrale. De unde până atunci puteau servi doar ca o adendă sau ca o erată la știrile oficiale, să zicem, după cele întâmplate și după înrăutățirea gravă a situației politice, economice de la sfârșitul anilor 80, ce se spunea la Europa Liberă și ce spuneau ei la emisiunile literare, care erau cele mai acut critice, devenise o temă de discuție aproape inevitabilă. Această stare concentrațională în care literatura se află împreună cu societatea pe care într-un fel sau într-altul o exprimă, uimitoare este reacția scriitorilor care pe plan cultural mai reușesc, cât mai reușesc de alminteri, să se pună la curent cu o rapiditate absolut extraordinară cu toate curentele contemporane ale Occidentului și în care continuă, în ciuda cenzurii, să apară cărți care ar putea foarte bine să apară în Occident. Am debutat în 1983 în volumul colectiv Desant 83. Despre Desant s-a vorbit și la Europa Liberă. Dacă se vorbea despre tine la Europa Liberă, se puteau întâmpla mai multe lucruri. De pildă, vecinii se uitau la tine cu o admirație temătoare. Să trăiești în România de atunci însemna tot timpul să-ți asumi un risc. Emisiunile Monicăi erau cel mai important eveniment în lumea literară și după asta mi-am dat seama că Europa Liberă era ascultată absolut și de clasa politică, de toate felurile, de securitate. Cei care înjurau emisiunile în Săptămâna, în Luceafărul, mi-am dat seama că urmăreau mai atent decât oricine altcineva tot ce spuneau. Erau toți obsedați. Erau și scriitorii obsedați. Drumul spre glorie trecea prin Europa Liberă și emisiunea lui Monica. Două reviste se întreceau împotriva Monicăi Lovinescu. Prima era Săptămâna. Săptămâna lovea în protejații Monicăi Lovinescu. În schimb, în revista Luceafărul era Întrecere Socialistă, care o atacă mai des și mai urât pe Monica Lovinescu. Din cei mai virulenți era pe numele lui real Gabriel Târnăcop și pe numele lui de scriitor Artur Silvestri. În plină ședință a Comitetului Central, pe urmă intervenția a fost publicată în Scânteia, Titus Popovici a spus că, aprobat de șeful statului, a spus că din pricina noastră, a mea și a lui Virgilie Runca, scriitorii din România nu îndrăznesc să-și dea pe față convingerile comuniste. Cred că așa ceva în Est nu s-a prea văzut.
Noi, truditorii gliei, având ca pildă vie un gânditor erou, noi ce dăm viață și formă a luminei și-am modelat în aur un om al vremii nou. azi raportăm, tovarăși, celui ales de țară, el, omul Ceaușescu. El, omul Ceaușescu. Acel ce ni mândria. Acel ce ni mândria. Că vom urma gândirea sa revoluționară, că noi vom face totul aici, în România. Că noi vom face totul aici, în România. Urmând chemarea partidului iubit, noi, muncitori... Îmi vine foarte greu să-mi imaginez cum am fi trăit noi fără, Doamne, acest balon de oxigen care a fost Europa liberă pentru noi. Și de speranță, nu numai de reconstituire a unei atmosfere radiofonice normale. Când ascultai Europa liberă, te simțeai un om normal. Dacă poporul nu se exprimă, s-a sfârșit cu țara. Trebuie să alegem între reintegrarea în Europa și barbarie. Aceste afirmații își dobândesc tot sensul, nu doar acela de curaj și sacrificiu, ci pur și simplu istoric. Pe fundalul imaginilor care din atâtea capitale ale comunismului, din Est, schimbă fulgerător tot ceea ce logic se putea prevedea. Denunțată de cei care aveau să fie, după 1989, predicatorii fesenismului și ai neoceaușismului, atacată și stigmatizată, Monica Lovinescu a însemnat vocea unei alte Românii. În 1992 își întrerupe colaborarea cu Europa Liberă, dar publică în continuare, cu aceeași luciditate, ghidată de aceleași considerente morale, de la care nu a abdicat niciodată. Opera ei ajunge până azi întreagă și limpede, ca un îndrumar pentru definirea și păstrarea libertății. Intelectualii sunt primejdioși și dacă nu sunt primejdioși, nu sunt intelectuali. Cu trecerea anilor, vocea de care se agățaseră în comunism sute de mii de români este încet, încet acoperită de noile voci. Voci care știu, care prevăd, care ne avertizează, voci care ne sfătuiesc, ne aprobă, ne laudă, voci care ne dictează părerile, ideile, comentariile, voci care ne spun doar ceea ce vrem noi să auzim, alegând cu grijă tonul și vorbele. Voci create să acopere ceea ce încă se mai poate auzi.